A fost o zi foarte interesantă, o manifestare științifică deosebită. Tematica care s-a legat de răscoala din 1876 din zona Vidinului a provocat atât de multe idei și sentimente cum nu se întâlnește la un simpozion oarecare. Părerea dumneavoastră? Părerea mea este că, într-adevăr, anul acesta manifestarea a avut o ținută științifică deosebită, oameni de mare ținută din universitățile de la Sofia, de la Craiova, din Serbia și cu toții și-au adus contribuția fiecare dintr-o anumită perspectivă, încât cred că abia acum s-a pus bazele deslușirii sensurilor istorice ale răscoalei din 1876. Cum vedeți ideile care s-au deschis astăzi? Ideile sunt fructuoase, să folosesc un termen din ăsta cotidian, în sensul că s-a pus în plan o elaborare, o documentare care să se concretizeze într-un volum de documente despre această mișcare din 1876, foarte puțin receptată în istoriografie sau, dacă a fost receptată, în cantitate nesemnificativă față de importanța evenimentului. Vă mulțumim! Și eu vă mulțumesc mult de tot și vă urez toate cele bune!